Da. Noi despre ce vorbeam, că eu nu mai simte. Da, amândoi suntem cu caracter. Da, Ana, mai fă copii, așa frumușei îți primesc. Da. Niciodată să nu spui niciodată. Nu mai intru în detalii. Nu, am înțeles. Gata. Da. Nu, trebuie să fiu și eu activă. Să arăt că eu sunt, eu n-am murit, eu sunt, eu când. Eu sunt aici, eu sunt acolo. Salutare, dragii mei. Vă salut tot aici, la uși deschise, pe unica.md. Vă mulțumesc mult pentru toate comentariile, like-urile, susținerea voastră, distribuirile pe care le faceți. Vreau să vă zic că ne întâlnim deja cu voi în a treilea sezon, fiindcă suntem în toamnă. Iar invitata mea de astăzi o vedeți poate foarte rar. Din motiv că prea rar vine la tot felul de interviuri, în general în mass media apare foarte rar. Și de aceea cred că vă este dor. Și mie mi-este dor, haideți să vă prezint. Este draga și minunata mea colegă, Anișoara Puic. Geanta iudai? Geanta o iei? Nu, dar eu n-ați așteptat. Nu, hai, dar pe urmă spun, dă geanta, zic, dacă vrei geanta o lăsăm la Iuliana, da? Ei chiar nu mai lăsați la Iuliana. E grijă. Yes? Eu sunt mega producător. Anișoara, eu în primul rând te salut. Mă bucur foarte mult să te văd. În sfârșit, m-ai convins. Dar asta am vrut să zic, pentru că vroiam asta să vină de la tine, că mai știi, poate super că am să zic că, de fapt, Anișoara s-a lăsat foarte mult așteptată. Așa e? Păi nu, știi, întotdeauna te gândești, măi, atâta de acum, în atâtea emisiuni am mers și vrei, nu vrei, povestești despre toate. Și oricum, spectatorul, telespectatorul știe totul ce se întâmplă în viața unui artist și te gândești de fiecare dată, dar ce să mai spun? O să văd astăzi. Anișoara, hai de fapt. M-ai convins? Hai de fapt să spun ce am vorbit eu în teaser. Am venit. Eu în teaser am spus altceva. Eu în teaser o emisiune am spus altceva în introducere. Da. Eu am zis că Anișoara Puic apare foarte rar în media și cred că vă este dor de voi, de ea ca și mie. Și încolo tu spui, eu atâtea interviuri am avut și atâtea am spus. Asta a fost, e adevărat. Dar mie așa mi se pare că totuși ultimul timp tu cam răruț o dai pe la televiziune. Adică păi a fost și pandemia, a fost, da, și noi un pic ne-am retras și știi cum vorba ce, noi de acum suntem așa drăguți, frumoși și mai răruți și mai drăguți. Da, da. Și lăsăm așa oricum loc celor care acum fac primii pași. Uh-huh. Și vor ei să se afirme, să-i cunoască spectatorul. Exact. Într-un cuvânt, noi nu mai avem nevoie de publicitate, ca să înțelegi. Da, da, văd că ne completăm una pe cealaltă. Da. E important că am venit. Da, nu, important că ai venit, eu mă bucur, fiindcă chiar și aici erai rezervată la capitolul de a veni sau nu, că spuneai, zice Aura. Da, uite, da. Dar de ce ai venit? Spune că să audă toată lumea, de ce ai venit? Din cauza că ai zis, doar din respect pentru tine. Așa și am zis, uite Aura, nu pot, de respect de tine, față de mama ta și de fetele tale, am zis, nu numai de tine, draga mea, da, de tine e aparte, dar am zis și de mama ta, știu, da, că e foarte grijulie și tare vă iubește și întotdeauna vă așteaptă acasă, da, și de fetițele tale care sunt și nu pot să nu remarc acest lucru, foarte educate, asta e mândria ta. Mulțumesc mult, mulțumesc pentru așa cuvinte, mămică, mulțumesc, Lori și Betty, mulțumesc, că datorită vouă am adus-o pe Anișoara Puic la emisiune. Iată așa. Anișoara, să mergem. Apropo, întrebarea mea atunci este foarte firească. De ce tu atât de rar în ultimul timp vii la emisiuni? Care e motivul? Tu ai spus, da, dăm voie celor tineri. Asta da. Dar dacă să o spunem pe șleau, de ce? Sincer să fiu, niciodată n-am venit pur și simplu la emisiuni așa de dragul emisiunilor. Da. Niciodată, chiar de când mă țin eu minte. Atunci când am început să mă afirm, atunci mergeam mai des, că îmi doream foarte mult să mă cunoască lumea. Dar mai târziu niciodată n-am venit pur și simplu să vin la emisiune și să povestesc ce am mâncat aseară sau mi-am cumpărat o rochie nouă. Nu, nu. Dacă mi-am, de ce să te lauzi că ți-ai luat? Dacă mi-am procurat ceva nou, o port eu și lumea vede, vin la emisiuni când am o melodie nouă, când am un videoclip nou, când s-a întâmplat ceva, un spectacol, ceva frumos. Dar așa pur și simplu să vin niciodată n-am venit întotdeauna. Dar tu vezi că noi, datorită faptului ăsta, noi pierdem. Din cauza că, uite, acum toți au trecut pe online. Toți se străduie să fie cât mai vizibili pe rețelele de socializare. Dar eu, din câte știu, nu pot să zic că tu ești urmărită de sute de mii de urmăritori, ca și mine. Și atunci,
Și atunci, anișoară, rămâne ce de făcut? Rămâne de mai dus pe la emisiuni, te mai cheamă undeva și așa lumea te vede. Că oricum, la noi, nu, nici tu, nici eu, nu o să putem noi de dimineață până seară să îmblăm cu stories. Ia ca eu mă duc, ia ca eu vin. Eu încerc, tu ai văzut. Draga mea, nici nu-mi doresc acest lucru și niciodată nu o să fac. Și da, da, eu înțeleg că toată tehnologia asta e cu pași foarte rapid, merge înainte și eu nici nu-mi doresc și nici nu reușesc să o ajung. Și probabil datorită, eu mă mulțumesc, datorită publicității din spate, deci suntem invitați, solicitați, apreciați peste tot, să fim sănătoși și să pot face față la evenimente, la concerte, la festivaluri. Da? Adică chiar nu, eu foarte rar postez, dacă ați observat, foarte păi rar. Păi despre asta și zic. Și postez, pot să postez o săptămână, două, trei la rând. Și apoi iarăși am lăsat. Pentru mine postarea pe rețelele de socializare nu înseamnă nimic. Bine, eu înțeleg că trebuie, da, și astea timpurile trăim, dar pentru a posta, în primul rând, trebuie să ai o persoană aparte care să ocupe de acest lucru. Și sau tu... să o faci tu de unul singur, fiindcă... Nu reușești. Apoi, asta am vrut să zic. Dar știi de ce ți mai spun? Fiindcă, de exemplu, nu știu cum la tine, la mine, pandemia s-a răsfrânt asupra activității mele artistice, da? Nu mai sunt atâtea solicitări cum erau și atunci eu am încercat să zic, nu, trebuie să fiu și eu activă, să arăt că eu sunt, eu n-am murit, eu sunt, eu când, eu sunt aici, eu sunt acolo. De aia ziceam, iată, asupra ta acum, pandemia nu a avut niciun impact sau nu, cum? Nu, când au fost restricțiile, total, da, restricții, deci am stat acasă ca fiecare comisioară. Om și da, am păstrat și am respectat aceste restricții, dar când de acum în cercuri mai restrânse au început evenimentele și chiar micile spectacole, eu am participat, n-am postat, pentru că asta nu postez. Nu, eu altceva vreau să zic, adică nu s-a micșorat numărul de invitații, tot atât ești de solicitate, ca și până la pandemie sau totuși e mai puțin? Acum ce se întâmplă? În primul rând, după pandemie au început chiar acele spectacole sau festivaluri au început un pic mai puțin, adică acum se organizează mai puțin. Da. Dar acum văd că festivalurile, anume festivalurile, vreau aici să specific acest lucru, cum eram invitați în România la cele festivaluri, nu contează, Sărbătoarea Mărului, a Persicului, nu știu care și nu știu care, a Mirii de Albini, da, au început aici mulți, în Moldova și atât e de frumos și atunci dacă eu sunt liberă, cu mare drag, vin la toate festivalurile astea. Bine, uite, dar cum lumea te-a cunoscut în partea aceea? Cum ți-a reușit ca lumea să te cunoască, fiindcă ei te invită datorită cât ți-au cunoscut piesele? Da, în primul rând... Foarte multe posturi de televiziune, ei urmăresc și acum nu o să le număr. Sunt foarte multe care ei le privesc. De pe loc, da? De pe loc. A noastre posturi de televiziune, plus două, trei posturi de radio ascultă. Ei urmăresc posturile noastre de televiziune, bineînțeles, am înțeles, da. Eu, cu ceva ani în urmă, cineva m-a telefonat din părțile Moldovei și o persoană necunoscută să mă invite la un eveniment. Și mi-a zis că ascultă un post de radio acum, fără, cu toată modestie, da, și zici că toată ziua Anișoara Puică solicită lumea. Mm-hmm. Adică dacă eu atunci ieșisem cu albumul cel la Viața mea, toată iubire, da. Și asta, albumul cel a avut un impact foarte mare. Iată, prin melodii m-a cunoscut. Și e important să fii invitată de două, trei ori și atunci publicitatea se duce peste tot. Mm-hmm. Și... Adică nu e nevoie de avut un producător acolo în România care să te lobieze ba sau da, să te propună. Ba da, dacă este un impresar și ai parte de un impresar bun. Și tu ai? N-am, iarăși pentru că pe viitor, dar n-am impresar. Iată, asta a rămas numai de la spectacol la spectacol, de la festival la festival, de la eveniment la eveniment. Și iarăși, acum internetul face totul. El ascultă melodia, nu știu, a doua tinerețe a început sau, spre exemplu, remixul. A avut un succes foarte mare la piesa lui Dan Spătaru, Cine te-a iubit? Și ascultă, dar cine cântă? Cine cântă? Cine, care artist i-a dat haină nouă acestei melodii? Dat o viață nouă. Pentru că ea are cu totul alt mers și lor le place foarte mult. Și iată, publicitatea se duce. Clar. Așa am fost cunoscută. Nu te obosește drumul ăsta, tot șanișoara. Hai că nu suntem la prima tinereță. Iam da, la a doua vorba, da, că la a doua tinereță. Exact. Nu te obosește drumul ăsta, numai vama cât face. Mă obosește. Foarte obositor, așa e? Mă obosește și dacă înainte, până la pandemie, noi mergeam la eveniment, puteam să cânt aici în Chișinău și mergeam în România și puteam să nu rămân pentru noapte în hotel.
și veneam acasă, pentru că a doua zi era alt eveniment. Acum, după pandemie, neapărat rămânem în hotel, pentru că e foarte greu drumul, e foarte obositor, cel puțin eu soțul îl simt cu atât mai mult și în vamă. În vamă, acum e o, nu știu, aglomerație foarte, foarte mare, mare și de multe ori ne cerem voie. Sau ne cunosc deja, treceți, treceți, dar chiar uneori stau cu copiii. Chiar și la români. Da, da, da. Asta ziceam, că ai noștri, da, te recunosc, face control, îl treci, întotdeauna îți zâmbiesc, sunt foarte, foarte drăguți și chiar cu vama și... noastră niciodată nicio problemă, chiar te simți așa onorat. Și ei ne cunosc, de câte ori am trecut, românii ei tot, ne cunosc, da? Ne cunosc, da. Perfect. Știi, eu consider că tu totuși ești norocos, chiar ai marele noroc. Aici aș avea multe întrebări la capitolul ăsta, mai ales ce ține de Bolodia tău, de soțul tău, de cuplul vostru în general. Dar eu zic, dacă tot e vânt, hai să intrăm totuși în încăpere. Noi avem aici o locație, nu departe, o să-ți placă, o patiserie foarte drăguță, cu o denumire așa italiană. Și acolo, tu dulce mănânci? Da. Nu știu, nu. Eu nu, dar cu tine am să mă nu pot să mă opresc. Nu pot să mă abțin, dar n-aș spune, tu știi? N-aș spune. În stânga sau în dreapta? Drept înainte, drept înainte. Spre Panacota. Mergi. Probabil, salutare, dragii mei. Nu știu cum, n-am necesitatea asta, știi? Pentru următoarea ediție. Adică eu mă mulțumesc așa că tot e ok și e bine și... Enișoară Puic, te rog. Salut. Salut. Și noi suntem la Panna Cotta, servim, evident, Panna Cotta de vanilie și ciocolată. Da? Și... Ura! Sio! Este! Gata! Davai! Adică este! Mă vinovățesc că folosesc un sit-in-de, nu știu, eu fără ca să-mi dau seama de vorba. Așa, nu, așa în față tot ok, așa e orice. Da, dar ea n-arată așa, e general. Nu, Iulia mă vede așa. Cât e ghiriș frumos! Așa? Este. Ce ai zis? Am lucrat ce sunt eu. E că tu închipă-ți cât material am mâncat. Asta e compromat, asta e compromat. Nu, nu. Nu e doar frumos, te aduci. Da. Mă să nu arăți că e nimic, deci neîndreptat. Chiar lucrează camerele? Au lucrat până acum? Of, nu știu, patom surpriz bude, știi că la vine o cor, patom surpriz bude. Anișoara, nu-ți fă griș. Voi pe Anișoara așa nu speriați, că asta cu mine no, așa no, cu Anișoara asta un pic. Nu merge. Nu, nu, nu. Anișoara, în primul rând, eu sper că îți place localul în care te-am adus, da? E o patiserie, chiar în centrul orașului, mie tare mult îmi place. E aproape de casa mea. Eu sunt aici des. Am înțeles de la tine că tu aici cam rar vii, da? Da, da, da. Trec de 10 ori pe zi. Dar niciodată nu intru. Dar nu m-am oprit niciodată. Da, păi să știi că altă dată o să te oprești. Eu sunt sigură, mai ales după ce o să guști această minunată Panna Cotta, fiindcă e specialitatea casei și se numește Panna Cotta, a mea preferată e de ciocolată aici. La tine e de vanilie, dar eu zic, pe urmă, o să o guști de la mine. Bine? Ei și ceaiurile lor, noi cu tine suntem din altă generație, noi nu prea cu cafeaua, noi cu ceaiul, așa? Nu, dar pe cafeaua am servit-o de dimineață. Și am crezut că mai este cineva de mine. Am mai servit încă una, de obicei da? Numai dimineața servesc cafeaua. Dar iată, un ceai verde cu plăcere. Da. Servește, simt ca acasă și hai să mergem mai departe cu discuția noastră. Adică nu, nu mergem mai departe. Noi cu tine n-am pornit-o de la început. De obicei, noi începem emisiunea cu o rubrică tradițională deja, ea se numește Eu știu cine sunt. Uite și cu tine am să încep cu această rubrică. Eu știu cine sunt? Exact. Tu timp de un minut trebuie să te autoprezinți, să spui cine este Anișoara Puică în viziunea ta. Eu singură da, să vorbesc da, despre Anișoara, mine. Da, Anișoara! Wow! Hai, 3, 2, 1 și... Sunt un om cu bun simț, care îmi respect și îmi apreciez colegii, iubesc lumea și lumea mă iubește, iubesc foarte mult viața, sunt o artistă care am reușit să-mi creez, să spun așa, o imagine frumoasă, o carte de vizită bună, prin repertoriul meu vast, încerc să las în urma mea lucruri frumoase și aș putea vorbi... Și sunt foarte, foarte responsabilă, că mă deranjează uneori responsabilitatea asta a mea. Dar cred că am trecut minutul. Da. În rest, exact. Îmi trăiesc cu familia viața și la bine și la greu.
Bravo! Eu mă bucur cu toate de ușor așa, te-ai prezentat. Chiar dacă asta eu... este, asta am, deja știi cum, nu mai suntem, hai să spun, la prima tinerețe, îmi place să spun cum prima tinerețe, a doua tinerețe, a treia și în toți anii ăștia sunt 30 de ani de activitate, deja ai înțeles, te iubește lumea, nu te iubește, ce le place, ce nu le place. Da, și... dar deja poți să vorbești despre tine. Uite, și lucrurile am vorbit foarte sincer. Eu întotdeauna știu că noi fiecare dintre noi avem locul nostru sub soare. De ce să supăr pe cineva? Sau, nu știu, pentru că oricum rămâne acolo o amprentă și eu îmi doresc foarte mult sau multe alte cazuri. Noi avem multe întâmplări, știi cum între noi artiștii, dar mi-aș dori să nu fie toate... Bravo, tu ești înțeleaptă, adică e foarte greu așa să faci cum ai avut întâmplări. Asta nu înseamnă că, de exemplu, eu în cazul tău, probabil nu aș fi exact la fel, n-aș fi sunat respectiva cu metră, să o iau la flocăit sau să-i spun de ce ai făcut-o așa. Nu, asta tot nu este genul meu. Dar genul meu este altul. Eu, de exemplu, probabil aș rupe relația cu astfel de oameni care, uite, că în față îți zâmbesc. Iar pe păi la nu, spate, totuși este o lecție, nu zădar sunt... Exact, este o lecție plac, pentru mine. Nu te plac, sau te invidiază, sau ceva. De cui e nevoie să-i ții alături? Uite, tu nu, ești că nu iau alături, dar oricum ești să știi că întotdeauna în viața noastră oamenii ăștia, ei pleacă de bunăvoie singuri. Tu la începutul prietenii, să spun așa, încei cu dânsii, urmează 2, 3, 4, 5 ani și pe urmă ei dispar singuri din viața ta. De așa nu te mai întâlnești atât de des la evenimente, la spectacole, la... pentru că ei oricum se retrag și tu simți că ăsta nu e omul tău care tu... să te destăinui lui și să-i povestești absolut tot. Anișoară, dar știi ce m-am gândit eu? Iată, eu acum stau și mă gândesc că, de fapt, tu ești o fire așa destul de închisă și foarte secretoasă la capitolul chiar și familie. Eu n-am văzut parcursul anilor tu tare să afișezi familia. Sunt de acord. Nici copiii, nici soțul, chiar dacă noi toți știm, da, colegii tăi toți știm că soțul tău e alături de tine mereu, deci el este și regizor de sunet și... nu șofer și nu știu ce vrei, și impresar dacă trebuie, deci face totul. Dar tu n-ai vorbit nimic chiar despre familia ta, foarte puțin ai vorbit. Știu că vii la Droche, asta eu știu. Știu că ai o soră, asta tot o cunosc, soră Veronica. Mai mare, mai da, mare, Veronica. Da. Și mi-amintesc când ați fost la emisiunea mea la Vedete da, cu șorți, da, da. Acum, și împreună am gătit o mămăliguță. Exact, 20 de ani. Mămăliguță așa în straturi. În straturi, și acum îți minte. Cu brânză și gospodine, cu gospodine, mai. Exact. Eu țin minte că atunci ați venit voi frumos, așa, da, surorii, da. Pentru atunci am aflat că ai o soră mai mare, frumoasă ca tine. Dar voi amândouă sunteți atât de frumoasă, cum se. Și mai am și un frate. A, nu știam, ai și un frate. Am și un frate plecat peste hotare, mai mic decât mai mine. Mai mic ca voi, da. Am înțeles. Păi și iată, suntem două surori și un frate. Asta e tot ce știu despre tine, vezi, nici măcar n-am știut cum ai un frate. Știu că ai o soră, nu, știu eu am că povestit ai în multe băiat. Emisiuni. Legat de familia mea, soț, da. Fecioră, știi, nu că ei sunt mai discreți, dar eu am simțit, invitându-mi soțul în multe emisiuni și el refuza o dată, două, trei ori și eu am zis că, băi, sunt oameni care iubesc toată lumina asta și toate reflectoarele astea și televizorul și sunt persoane care se retrag. Oricum lumea ne vede la toate spectacolele astea, evenimente, ne vede împreună. Evident. Noi suntem 24 de 24 de ori împreună. Am crezut dacă că spui 24 de ani, dar cred că mult mai mult. Ei și-au dorit lucrul ăsta, eu le-am păstrat intimitatea și chiar nu m-am supărat. Au fost emisiuni unde chiar îmi doream să merg împreună și hai să povestească și el cum... E Anișoara Puică acasă. Da, serios? Eu și dacă a refuzat, asta eu... Asta e alegerea ta, uite, nu... Da, da, nu și eu am respectat, nu m-am supărat. Rest, toată lumea știe că am un fecior, numai Radu, e în România, în București, e angajat la Opera Națională. Și iarăși, să postez ceva cu ei sau să postez ceva cu nepoțica, dacă ei și-au dorit lucrul ăsta până când să nu postez. Eu respect și nu postez, necătând că telefonul e arhiplin cu poze, îți dai seama. Da, îmi dau seama. Aha, deci asta e alegerea lor, nu e a ta? E alegerea Am lor, înțeles. Da. Viața de familie nu e numai roz, întotdeauna se întâmplă diferite lucruri și trebuie să știi, pentru că trebuie să le rezolvi acele întâmplări care... din care motiv a apărut scânteia. Dar la noi de multe ori... Ce mă gândeam eu?
O zi întreagă, deci zi de zi. Suntem împreună. Exact, adică aici n-are cum să nu apară tot felul de momente. Și la evenimente și în mașină și întotdeauna suntem doar împreună. Păi că eu își deam și mă gândeam, zic, hai că poate când era mic, era copilul, stăm, o crescut copilul, omul gata, îi dă o papuci și m-am săturat și eu m-am săturat sau nu știu ce. Uite că la voi totuși rezistă asta, rezistă și... Asta pentru mine e un exemplu. Încercăm să mergem înainte cu bune și cu rele. Eu am zis la începutul filmării, viața e așa, și cu bune și cu rele, cu urcușuri, cu coborâșuri, viața cu urcușuri colorată, cu coborâșuri, cu spini. Asta e o zi, două cu spini, o săptămână. Și apoi te gândești că, băi, ca în familia mea ce se întâmplă și lucruri frumoase, altă familie nu e mai frumoasă. E așa firească, e reală cum este ea. Dar tu știi că eu mulți ani nu știam că tu ai copil sau e băiat sau e fată. Știi? Deci, într-adevăr, tu nu afișai asta. Și mi-amintesc, deja pe urmă când am aflat că ai un băiat, și țin minte, făceam noi la Palatul Național, organizam concerte copii cu miți cu vedete părinți de 1 iunie, un concert de caritate, unde eu intam colegii mei cu copiii lor să cânte din scenă. Și făcând lista, ajung la tine, anișoara, pui că zic, stop, anișoara ce are? Băiat, fată? Băiat are. Dar ori câți ani are băiatul acela? Și te-am sunat atunci, eu așa intuiam că el e încă adolescent. Și eu l-am întrebat pe Radu. Radu, ai vrea să cântăm împreună melodia Viața mea? Și el de la început, așa fiind băiat și adolescent. Dar stai un pic, de să spunem că de fapt Radu deja era student la conservator? Nu. Dar era student? Nu. Era era elev la liceul Ciprian Porumbescu. Câți ani avea? Că era mare. Nu. El de statură e înalt, pentru că dacă mama e înaltă, tata e înalt, dar nu era student la conservator. Era elev la liceul Ciprian Porumbescu. Și dar mi-amintesc. Nu. Dacă ți-aduce aminte filmarea, eu țin minte și în ce eram îmbrăcată. El de la bun început mai întâi a refuzat. Apoi s-a gândit și eu am zis, Radu, uite, toate mămicile, ies cu copiii, n-ar zis, ei, hai. Și s-a primit foarte frumos atunci. Atunci, apropo, pentru prima dată, atunci, nu erau rețele socializare, nu erau televiziunile astea, tam-tam, nu știu, presă galbenă. Pentru prima dată, spectatorul a văzut băiatul, anișoare, pui, că, Doamne, la concertul este genial. Și ieșise melodia Viața mea, toată iubire. Da, exact. Nu ți-ai dorit niciodată și o fată? Să spun, cu mulți ani în urmă, noi toți vara lucram pe litoral. Atunci nu mai s-au deschis hotarele și tot spectacolul era în stațiunea Neptun, la un restaurant rustic și ansamblu de muzică populară moldovenească, cu dansatori de la joc, aveau 6 dansuri. Dansuri populare, călușari, țigănesc, rusesc, că ăștia străini și românii când veneau, ei nu mai consumau nimic, dacă consumau, mai apoi consumau după spectacol. Ei stăteau și se uitau, ei nu înțelegeau cum dansatorii ăștia dansează atât de frumos, de la joc, îți dai seama. Și fetele machiate toate și eu cântam și muzică ușoară și muzică populară și cafe concert, apropo, cântam. Și în acel spectacol era doamna Valentina Cojocaru, Dumitru Gheorghiu, mulți, Ana Barbu, regretata, și era și doamna Olga Ciolacu. Și ea nu odată mi-a zis, Ana, mai fă copii, dar Radu era micuț, avea 2 anișori. Ana, mai fă copii, că așa frumușă îți primesc. Și eu nu o să uit, și acum îmi aduc aminte. Și nu pot să spun că Dumnezeu a dat. Dar probabil știi atunci, recunosc că așa erau timpurile. Nu știu de ce nașii mei aveau o fată, o singură fată. Nașii nașilor tot o singură fată. Și așa erau timpurile, așa că nu știu cum, un copil, doi, știi? Erau timpurile grele. Și mă gândeam că studenți, nu avem casă, nu avem masă. Exact. Și nu știu cum, așa ne-au trecut repejor, pe urmă au început altele, știi? Și nu m-am gândit la... Așa erau, chiar așa erau anii. Acum, tinerii de acum, e frumos și e plăcut să ai 3-4 copii, câți mai mulți copii. Acum, de acum e acum. Dar asta a fost să fie, probabil, și... Nu regret, de acum știi cum, îmi doresc mai mulți nepoți. Exact. Dacă mă uit la o familie că au câte 3 copii, câte 4, mă bucur și chiar le spun, zic, Doamne, cât de bogați sunteți. Dar vorba, doamne, Olga Ciolacu, n-am uitat-o. Ea atunci mi-a zis, Ana, mai fă copii acum, că tare frumușă îți primesc.
cu nepoțica, nu postez pentru că ei așa își doresc lucrul ăsta. Eu mă bucur că ea vine la mine și toată vara a stat foarte mult la mine, a stat și... Cât are? 4 ani. Și dacă, deja. Dacă o duc la București, ea îmi spune, bunica ia-mă înapoi la Chișinău, că ei îi place aici, e curte, e câini în ogradă, se joacă cu câinii, terenul de joacă, și ei îi place cu mine, pentru că eu merg în mașină cu dânsa la bancă, eu mă duc la salon, la machiaj, acolo la salon o servește cu cineva, eu uneori nici nu observ cu ce o servește pe Paula și așa se uită, se poate, nu se poate, lasă că bunica e ocupată acolo și nu vede, dar eu văd, dar îi permit acolo o bomboană, că nu ca e. Ca și toate bunicile. Și place toată. Și plus la asta, acolo avem un mic studio și sunt tobi, aparataș și o aud acolo bătând la tobi. Îi place toată viața asta, activitatea asta îi place. De ce ești? Da, Nora e româncă sau e de noastră? Nora mea e de la Glodeni, Maria, și e pianistă. Aha. Și a absolvit la fel ca și Radul Academie de Studii. Dacă stau la București, mă gândeam poate acolo. Academie de Arte. Da. Nu, ei împreună aici s-au cunoscut și au mers acolo că au făcut masterat acolo. Și acolo s-a rămas. Am înțeles. Iată, toată povestea. Adică e de-a noastră. Și cum ești tu ca soacră mare? Mai, nu știu. Ar trebui să o întrebi... Da, eu dacă nu mă înficiora. Ea pentru mine, într-adevăr, cum am spus în multe emisiuni. N-ai avut cum ar fi copilul meu? N-ați avut încă așa... Niciodată. Și cred că nu o să fie. Niciodată. Așa. Nu. O tratez când vine la mine, cum pot eu mai bine, cum... Uneori lui Radu pot să-i spun ceva și lui Maria mi-i spun. Fiecare mamă așa face. Dar tu ești de părerea că totuși e bine, uite așa, să fii la distanță, să nu trăiască tinerii cu părinții mai răruși și mai drăguți. Eu asta am vrut. Păi ideea asta e bună? Nu. Acum chiar mă gândeam zilele astea, dacă ar fi Radu acum să ne întrebe unde să-și continue studiile și având numai un copil. Da. Și trăim timpurile care astăzi le trăim, totuși, pentru că el a fost copilul care ne-a întrebat pe noi părinții. Și noi am zis, tu singur ai decizia. Și el am zis, bine, merg în România să văd acolo, să mai iau practică de acolo. Și, dar acum i-aș spune că totuși rămâi aici. Dar nu știu de ce. Probabil au trecut mulți ani și iarăși noi cu trecerea anilor ne schimbăm foarte mult. Și acum aș spune, Radu, rămâi aici. Bine, nu trăim în aceeași ogradă și în aceeași casă, dar totuși să fii aici și să fie și mie mai ușor cu nepoții și mai aproape. Bine, aici și-ar găsi o... Da, bine, înțeles. Sunt orchestre unde... Nu, că bine acolo, activitate. De astăzi se plătește probabil mai bine acolo. Sigur că se plătește mai bine, dar cred că până la urmă știi cum, nu știu, eu aș alege să rămân aici. Apropo, iată, uite, în timpul pandemiei, da? Pentru tine cum a fost în general această perioadă? Eu nu zic în plan profesionist, dar în plan personal. Am luat-o foarte ușor. Eu una, nu știu cum alți, dar... Cred că și colegii mei. Eu aveam nevoie de un pic de odihnă. Iată, eu primele 2 luni am făcut, Doamne, și de bine, da. Doamne, da. Și apoi de acum mi-am găsit activitate prin casă. Toate, ce nu poți acasă, de toate poți să faci. De toate. Și ordine prin șifonier și prin sertare, unde știi cum, nu mai ajungi întotdeauna. Asta arunc, asta nu arunc, asta mai las. Țin minte că atât am conservat chiar. Și apoi, nu știu cum, mulți postau că care e ruladă cu mac, care e cozonac, care nu... Am început copturile, dar pe atâta am copt, că mă făceam și eu ca cozonac. Dar și mânca, spune-mi de rog. Nu. Era într-un timp că, pare mi-s 5 kg adăugasem. Haideți să-ți spun cu adăugatul, cum mulți mă întreabă, cum așa că suplă ești? Eu adaug 2, 3, 4 kg. Dacă văd că am adăugat, eu nu mă simt bine. Știi cum, nu ești în apele tale, nu te simți bine, având și statura asta înaltă și apoi începi de acum să mai tai din porții. În primul rând, eu mă alimentez foarte corect și foarte sănătos și în fiecare dimineață încep dimineața cu un pahar cu apă cu lămâie, călduță, în fiecare dimineață. Apoi mai treci ceva timp și îmi fac un terci de ovă. Asta peste o zi pot și cu puțini stafide. Deci alimentarea și lăs 4 ore undeva până iau prânzul. Da. Și apoi pentru seară ceva mai ușor mănânc. Mă rog, tare mult iubesc peștele. Cu salată, cu... Asta nu înseamnă că nu mănânc carne. Dar eu niciodată n-am împrietenit cu carnea. De carne nu te îngrași. Plăcinte tu mănânci? Mănânc. Și asta nu înseamnă că eu nu mănânc plăcinte și nu mănânc desert seara. Uneori când vin pe la orele 1 de noapte, 2, și când vin acasă și mă relaxez,
Eu mănânc tot, și o conservă pot să-mi deschid și cu o ceapă roșie, tot ce găsesc, tot mănânc. Dar asta nu se întâmplă în fiecare zi. Atunci, după 2-3 zile, îmi dau seama asta că am mâncat atâta pe noapte și când mă urc pe cântar, și iarăși eu echilibrez totul. Dar mănânc de toate. Dar ce te umflă râsul? Eu conserva pentru mine e foarte gustoasă. Păi eu știi de ce? Eu asta am vrut să zic, că ca să înțeleagă cei care pe noi ne privesc. Deci, lumea, tu știi că lumea doar artiștii îi idolizează, da, stai da. Artist. El trebuie să te bată întotdeauna la patru ace. El cred că mănâncă doar caviar și mai știu ce acolo și bea doar spumant. Și iată, exact ceea ce spui tu, când vii noapte după ce ai cântat, ai lucrat. Da. Și așa tu, dar lumea acolo masă doldură de mâncare. Tu atunci nu ți-a mâncat, chiar dacă întotdeauna... Tu ai văzut, nu, cum întotdeauna te invită, mă rog, vreau, m-așezați, dar cum îți închipui, mă așez și încep a mânca după ce am cântat, știi? Normal că pleci, dar nici nu ți-ai foame atunci la moment. Pe urmă, când ajungi acasă, exact senzația asta o ai. Și aș mânca ceva, și aș mânca și... Nu, ce găsesc... Eu am noroc, anișoară. Da, este mama bănica, și... întotdeauna eu am ce mânca, este mâncare caldă. Dar mi-am văzut colegii mei și nu odată, sau pățeam eu când mama nu era acasă, exact ca tine făceam, mă duceam și îmblam la conserve și spuneam așa și aș scoate eu unul așa repejor pe noapte. Nu, dacă e binevenită o conservă de pește, dar asta mă rog, și eu am uneori noroc, sora mea tot îmi gătește și dacă știi că sunt foarte ocupată zile în șură. Dar voi în doi, uite că voi în doi, că și Vladimir merge cu tine, voi vă așezați, nu scoateți o sticluț atunci? Da, de vin roșu. Da. Da, scoatem. Și vin roșu, de la vin roșu și mai tare adaug ce te îngraș. Dar vin roșu crește pofta și de alte lucruri. Dar nu regretăm, măi, asta e viață. Și așa ne îndemnăm amândoi. Ai un gust foarte și foarte bine pronunțat. De unde e asta? Păi de unde o fată de la Drochia? Sau tu ți l-ai cultivat? Sau tu ai mers pe mâna stilistului? Te-a învățat cineva? Cum? Sau în timp asta tot? Totul a început și vine de la mama mea. Mama mea lucra în câmp. Așa. Și ea, în garderoba ei n-avea multe rochițe. Avea ca la femei de la țară, 4-5 rochițe, le înnoia, dar atât, eu mi-aduc aminte, erau culorile potrivite și simplu, frumos, cu sute, foarte frumos. Și mai avea, exact, avea așa în păr, o babetă, noi acum o numim babetă, așa. Un coc da. Își făcea. Și atât de delicată și frumoasă mergea la petreceri sau, mă rog, în sat, duminică, la biserică, era foarte delicată. Și întotdeauna îi plăcea să meargă la piață și pe unde mai făcea cumpărături, dar zică, ce să faci la piață atâta, la Rășcani, la Drochia? Ei, poate mi-ai cumpărat ceva, să mă înnoiasc cu ceva, cu o bluziță, cu ceva nou, cu o basma nouă. Întotdeauna îi plăcea să înnoiască. Și probabil de acolo vine toată, nu știu... plăcerea asta de a-mi căuta culorile, croiul ăsta la rochii. Da. Mai apoi venind în Chișinău și începând chiar să filmez videoclipuri la piesele mele cu doamna Svetlana Frumusache, da. Și atunci mi-a sugerat-o pe Valentina Racincu, pe regretata Valentina Racincu. Of, Doamne. Atâta lecție și atâta profesionalism și atâta bunătate am văzut în femeia asta. Eu chiar și-am purtat foarte multe lucruri de la dumneai ei. Dacă ea tot era înaltă, exact. Zveltă. Și mi-a rămas pentru mine așa, imprimant să spun așa, lecții pentru toată viața. Nu ți-ai dorit niciodată să pleci din țară? Nu, nici nu m-am gândit niciodată. Nu m-am gândit, nu că să-mi doresc lucrul ăsta. Dar o să vedem cu trecerea anilor, să vedem Radu unde se stabilește cu familia. A, adică așa, dar totuși... Cine știe? Ai putea pleca în caz de... Da, să vedem. Vor cum, fi știi cum, parte, niciodată da? Să nu spui niciodată, nu știu. Să vedem. Acum, nu știu, mie mi se pare că n-ai strești un nivel, mai ales că ai și o casă atât frumoasă la solul, voi atâta timp ați construit-o da, și... Da, da. Când trec pe acolo... Nu departe era liceul în care profesam și mi spuneau, dai-te aici, nu departe doamna pui că trăiește schiu, știu eu. Da, deci da. Să știi că toți din prejur știu că... Noi acolo... am început casa, chiar am procurat-o fiind doi studenți. Și am procurat casa foarte asta întâmplător. Asta noi căutam casă și concomitent și Marin Bunea căuta casă. Da. Și el pe noi ne-a anunțat.
A spus, uite, acolo este o casă și nu e rău, e o casă foarte bunișoară. Dar ce nu doresc... și-a luat-o el lui? El își dorea ceva mai mic, probabil mai mic. Și de acum așa a luat în altă parte. Și noi ne-am dus, ne-am uitat și împreună cu nașii am mers și am procurat-o din... Și atunci mi-aduc aminte că noi am luat un credit. Am mers în România și am lucrat la restaurantul ăsta rustic pe vară. Dacă lucram în trei locuri și muzică ușoară și populară și cate concert și noi în două veri undeva am agonisit toți banii ăștia și în loc să dăm în 26 sau 28 de ani să întoarcem înapoi ratele astea de... Da. Dar noi am venit și am întors-o totodată, nimeni nu știa cum ce o să fie mai departe și păcat că am făcut lucrul ăsta, știi, de cu ce? Banii ce puteai să faci lucruri mărețe, dar asta a fost fie. Și apoi noi tot pe terenul acela am construit ceva de acum mai mare. Asta am început noi construcția în 2006. Și atunci toți își doreau casă mai mare cu 2-3 niveluri, da. La care acum n-are nevoie nimeni de 2-3 niveluri, exact. Crede-mă. Da. Acum vrei ceva foarte micuț și nu că nu aș avea menageră, da, am avut în casă, pentru că eu acum locuiesc chiar și în casa veche. În casa nouă am avut menageră. Dar tu nu reușești să locuiești în toate etajele astea, crede-mă, să ai mai mulți copii, da. Și ce vrei să faci? Vrei să schimbi casa sau vrei să... Păi nu, o să o vindem, o să o dăm în chirie, probabil, aha. Pentru că și o să cauți ceva nu reușești să locuiești în toate etajele astea și e prea mare. Dar atunci, în 2006-2005, când am început noi construcția, toți construiau așa case. Mai apoi de acum am început ceva mai micuț, ca tu singur să poți să o gestionezi. Of, Doamne, de casă, da, te înțeleg și absolut. Și iată casa cum, să vedem cu timpul cum. Adică, chiar am vorbit cu soțul, nu știm cum timpurile și cum anii, unde să ne ducă. Poate să mergem și în România. Eu, de exemplu, da, dar eu visez, știi cum? Eu visez totuși bătrânețile să întâlnesc într-o casă mică sau un apartament, poate fi, dar undeva pe litoral, undeva, uite așa, într-un Păi nu, acolo se poate o vilă micuță. Păi lasă să numească cum s-a numit. Da. Da. Eu am vedere undeva... Și vara să mergi acolo în concediu și să ai grijă de mușcatele de la fereastră și să mai speli pavajul și pe afară să mai uzi grădina tu singuri. Că da, așa în concediu când, iată, sunt posturile astea, să mergi pe malul mării, Aura. Malul mării, eu nu, dar și mie îmi place mare, mie îmi place foarte mult. Eu numai cu malul mării, fără mușcat și fără udat grădini. A, nu? Da. Dar ce poți face toată ziua? Să citești numai și stai... Nu, dar de ce? Și să asculti valurile mării. Să cunosc alți oameni, să comunic, să mă duc într-o parte în alta, să mai văd diferite locații, diferite prezentări. Păi asta o să le vezi, dar în fiecare zi e obositor, crede-mă. Dar mușcoatele nu în fiecare zi? Nu le uzi. E peste două zile le uzi și mai tai acolo da, ce s-a uscat. Mușcatele și peste două dată în săptămână. Da, e bine. Atunci scoate, mușcatele lăsăm. N-am ceva, nu. Of, Doamne, nu, de ce te-am întrebat? Asta e visul meu, pe cuvânt. Uite, eu și fetelor mele asta le-am spus. Păi dacă îți dorește înseamnă că foarte mult. Se va realiza. Hai să mă întâlnești peste ani și ai spui că, uite, mi s-a îndeplinit. Eu mai mi-aș dori așa, nu știu, țărmul, nu știu, Spanii, visul. Portugalii. Franța, Italia, undeva pe acolo, pe Marea Mediterană sau nu, poate chiar mai nou dragostea mea, Marea Egee. Tu ai fost vara asta la mare? Am fost. Unde? Am reușit. Chiar în România am mers. La Marea Neagră? La Marea Neagră. Da? La Marea Neagră chiar am mers și spun de ce, pentru că am prins doar câteva zile. Am prins 4 nopți. Am prins și i-am spus soțului, hai să mergem acum, să vedem cum mai apoi pandemia o să, exact. O să ne permită, nu o să ne permită, zic, acum putem, suntem liberi 4 zile și cu atât mai mult că era și Paula la noi și am mers în 3 la mare și a fost, chiar ne-am odihnit foarte bine. Anișor, uite, noi avem și un partener la emisiunea noastră, se numește A Priori Wine, vezi? Neapărat la sfârșit îți voi da și cadou de la ei, urmează să mergi acasă și cu cadou de la... Soțul împreună? Exact, mai ales că tu ai spus că servești. Așa când ceva. Venim la 1-2 de noapte, da. Atunci vin roșu. Eu nu-ți propun. O să servim cu plăcere. Așa-i. Acum nu-ți propun să deschidem spumatul, că sunt sigură că noi în două azi nu-l servim. Mai bine ia-l tu acasă, bun? Dar, da, vă mulțumesc. Știi ce am vrut? Chiar am vrut să te întreb. Poți să-mi povestești mie? Că am zis că, iată, chiar mă gândeam atunci când voi da cadou oaspeților mei de la partenerul nostru, A Priori Wine, să-i rog pe ei să-mi povestească poate o istorie sau un banc, ceva legat de, nu știu, de vin, de beție, de nu știu ce, de
cazuri hăzlii, înțelegi, legate e ca de aspectul ăsta. Habar nu am. Ei, cum n-ai pățit-o atâtea petreceri? A, din viață luate da, chiar... Da, din viață, evident, nu legate de tine neapărat. Zic, tu doar știi că sunt cadre diferite. Sigur că da, chiar când eram cu orchestra... Nu o să dau nume acum cine din muzicieni, pentru că nu... Da, da, da. Și de obicei știi cum vin... Uneori, unii ei deja vin ghizmuiți la petreceri. Și vin și la muzică, dar cântă, dar cântă, dar nu cântă, dar numai marșuri cântați, deci asta e muzică. Da. Și muzicianul dat l-a chemat, zice, când vin încoace? Zice că nu vrei să servim împreună un pahar de șampanie. Da, da. Vreau, cum nu vreau? Și i-a turnat odată, două ori și ceva acolo i-a picurat în pahar, nu știu ce se numește, care e preparat, care e de medicamente. Și sărmanul, omul și-a lăsat numai pe afară, toată noaptea. Nu mai înțeles din nuntă. Dar câte cazuri sunt de astea, foarte... S-au răzbunat. Da, da, tu da. Tu n-ai pățit niciodată, e ca oamenii ăștia care... Ofa, și până dimineața... Eu am așa un caz, eu niciodată n-am să uit. Tu n-ai pățit așa diferite momente, iată, nu știi că la petreceri sunt tot felul de oameni mai cu dispoziții, mai chercheleți, mai nu știu cum. Nu a fost așa nimeni să se agață cumva și poate ți amintești, poate ai avut ceva, că tu e femeie frumoasă, interesantă. Nu a fost așa ceva. Nu, eu ce am, eu la petreceri ce am, pe mine la dans mă iei. Da. Nu știu dacă pe tine te invită la dans. Evident, dar cum să... Sau poate ei știu că se mai duce așa, știi, zvonul că pui că nu dansează, pentru că nu poți, cu atât mai mult eu cânt pe viu, exact. Cum și să cânt, să dansez. Da, da. Și probabil unii ori spune, dar nu invit-o, că ai să vezi, că duci și încearcă. Da, da, da. Și vin și mă invită la dans. Și eu acum, ceva timp de acum, poate mai fac două, trei figuri, știi, pentru că nu-i frumos să refuz. Asta din toate... Dar eu știi ce am pățit? Era de mult, eram drept și mai tinerică, ei, dar tot, nu eram chiar de 18 ani. Cântam tot la o petrecere, adică eram invitată ca artistă și acum se numește restaurantul Cosmos. Eu nu știu dacă mai este. Nu, acum nu mai este, așa, da. Ții minte că se făceau anunțe acolo mult. Și dacă ți amintești, artiști, deci orchestra și artiștii cântau pe o avascenă așa, destul de înaltă, da? Deci noi eram cam așa pentru cei care dansau, da? Pe o scenă de asta așa mare. Și iată, eu cântam, eu nu mai țin minte ce cântam, eu ceva așa dansant, nu știu ce. Și lumea dansează și într-un moment dat trece unul și mă hață, că așa, de picioare. Și cu mine, că așa, în brață, prin sală, dar, Doamne ferește, eu numai asta spunem, puneți-mă jos, puneți-mă jos! Nu, tu atunci asta când era Cosmos, tot... eu acum, până la pandemie, am pățit așa. Da, dar chiar așa, să te apuci în brață, de picioare, nu de aici. M-a apucat de picioare și mă dușe. Și el era chirchilit și numai m-am gândit că muș el cumva, tot cu mine... Undeva chic, Doamne ferești, toată lumea murea de râs și nimeni nu dădea capul. Asta mulți așa pățesc, tu ai pățit-o cu ani în urmă, eu am pățit-o până la pandemie, știu și restaurant în afara orașului unde. Cum te-o hățat? Am cântat recitalul tot, păi nu, și s-a făcut așa un cerc și toți strigau, bravo, bravo, vă rugăm încă o melodie. Și vine o persoană înaltă ca un munte, mai înalt ca mine și tu ești de o statură, consider normală. Da. Uite la mine ce statură am, eu și că m-am luat de jos, m-am ridicat în sus, la fel m-am gândit, eu nu puteam nimic, eu m-am prostit pentru că așa ceva nu mi s-a întâmplat niciodată. Exact. Și dacă lumea ce e scandacă, bravo, bravo, ce s-a gândit el să mă ridice în sus pe mine și să strige bravo? Da. Am așteptat până el... Bine, nu te-a luat așa, hura liniște. Nu. Și m-a dat te jos arunci. Și eu m-am uitat, probabil m-am uitat cu privirea asta care mă uit uneori la soț, l-am străpuns cu privirea. Și am zis în microfon, zic, prima și ultima dată, cred că așa mi se întâmplă mie, zic, tare curajos sunteți. Ca să nu zici că e obraznic. Nu, el nu era cinstit nimic, el a vrut probabil să-și manifeste și el o bucurie ceva, știi, că mă rog, toată lumea scanda, bravo, bravo. Dar iată, atunci mi s-a întâmplat și după asta eu am început să tremur tocmai. Eu mă gândeam la fel, zic, dacă mă scapă jos, fac o gaură jos. Adică, dar tu spui că n-ai legat din nuntă. Ai tu din nuntă legat de nuntă. Cum să-mi aduc aminte? Voi așa mă întrebați... Ok. Anișoara, ți-am zis că cadou ți-l dau mai târziu, dar tu ziceai că nu știai că mai avem o rubrică. Noi mai avem, într-adevăr, mai avem încă o rubrică, una care se numește Întrebarea Roșie. Deci, e vorba de patru întrebări. Eu mă uit acolo în foaie, dar oricum nu văd... Nu vezi ce scris. Roșii. A, nu le vezi, eu le văd. Eu nu văd ce scrii oricum. Da.
De ce întrebare roșie? Păi, te spun. Deci este o rubrică, eu îți spun 4 întrebări, vreau să cred că o să am și 4 răspunsuri de la tine, o întrebări așa mai... Dacă vreau răspund, dacă... Da, dar nu cred dacă că nu o să convine, răspunzi, nu anișoara, tu ce ai de ascuns, spun, te rog, cam nu prea. Nu, de ce nu? Sunt întrebări uneori când te întreabă, chiar la multe emisiuni, știi? Da. Și chiar sunt uneori când tu singur ai remarcat că sunt artiste care nu dau tot din viața mea personală. Și sunt uneori întrebări care, nu că eu n-aș vrea să-ți răspund, vreau, dar nu pot. Okay. Le țin acolo în albumul sufletului meu, eu așa spun. Eu nu vreau să mă îndreptățesc, dar de fapt întrebările astea sunt pregătite de producătoarea mea, așa că toate întrebările, la IAS nu crezi că eu sunt obraznică, dar nu sunt întrebări obraznice, parcă n-am avut noi așa ceva. Apropo, toți invitații mei au răspuns la toate întrebările fără niciun fel de probleme. Au spus ce? Abia aștept și eu să văd. Prima întrebare. Invitată la un interviu unde ai ținut să explici de ce ai refuzat să vii mai devreme la ei, tu ai spus exact ceea ce mi-ai spus și mie azi când ne-am întâlnit. Știu cât de mult m-ați invitat, dar am decis să le fac drum și să le dau voie celor mai tineri să-i cunoască lumea și pe ei. Noi așa mai râs și mai drăguț și apropo îmi place să vin la emisiuni atunci când lansez ceva nou. Corect? Acum urmează întrebarea roșie. Anișoara, ție-ți este frică că într-o bună zi vei fi uitată și nu vei fi chemat de la emisiuni sau de la petreceri? Tu ai frică de asta? Absolut deloc. Ceea ce am spus și la emisiunea dată, știu în care emisiune, pe care canapea și cu i-am răspuns la întrebare și acum iarăși la intro-ul vostru, la fel așa am răspuns, asta este într-adevăr. Și toți artiștii cred că dau drum și cale celor tineri și chiar uneori sunt deschise să-i ajut. Și chiar nu sunt artista care să vină așa și să povestesc, am zis lucruri mărunte, nu știu ce și despre ce. Dar... m-am gândit ceva timp în urmă și la momentul ăsta când, de ce nu, voi îmbătrâni ca toată lumea și îmi doresc lucrul ăsta, spre asta mergem. Exact. Și nu mi este frică că o să fie uitată. Absolut deloc. Uite cum ce posibilitate avem noi, toate melodiile astea noastre rămân în afară, cum înainte de televiziune, radio și în fondul de aur. Este internetul care, dacă a vrut cineva în Șoara Puică și-a pus melodia A doua tinereți sau Ochii mei sau nu știu care melodie și o ascultă dacă îi dor de în Șoara Puică. Și nu mi-este frică. Eu mi-aș dori altfel, să fiu sănătoasă, să fiu cu mintea lucidă. De ce nu? Exact. Și atunci când să fiu invitată și la 70 de ani și la 75 la o emisiune, să pot vorbi corect, pronunța fiecare literă, să fiu înțeleasă. Și nu uit ce am început a spune. Și să nu uit, să-mi duc gândul până la urmă, până la capăt, da? Asta, dar nu mi-e frică. Nu mi-e frică și mă uit normal la lucrurile astea, pentru că, oricum, tu ai început, odată și odată se termină și activitatea noastră, mai ales că... doamnele, noi artistele, îți dorești întotdeauna să mergi cu spatele drept la o emisiune fiind invitată, îmbrăcată frumos, elegantă, pe tocuri, de ce nu? Da. Eu mai glumesc acum, zic, mai cântând la niște botezuri, zic, îți promit, Evelina, că o să vin și la nunta ta și tot pe tocuri o să fiu încălțată. Da. Adică nu mi-e frică, chiar nu mi-este frică. Îmi doresc foarte mult să ajung, uite, să fiu sănătoasă și să ajung să trăiesc momentele astea. Da, exact. Uite, tu spui de sănătate, că tu îți dorești să fii sănătoasă, lucidă, frumoasă. Da, da. Deci asta e. Dar spune-mi, te rog, pe mine, nu știu cum pe tine, dar pe mine uneori mă ia așa un pic groază, mă gândesc, Doamne, dar ce-am străiesc eu? Fiindcă și tu, ca și mine, ești liber profesionist. Deci, spune-mi, te rog. Draga mea. Pe banii strânși? Da, nu trebuie să te gândești la viitor, gândește acum la moment și trăiește momentul. Sau toată nădejdea în copiii noștri? Nu, eu niciodată nu o să mă las în nădejdea copilului și a nepoților. Nu, absolut deloc. Noi până acum doar de-am activat și ceva acolo este o bază, știi? Păi despre asta zic, înseamnă despre că asta, totuși... Da. Și oricum este ceva, cum spune soțul meu, noi tot am alergat și mai are el o vorbă. Am alergat ca, cum spune el, ca doi cai. Am alergat. Și am alergat prea mult, recunosc.
eram un pic și mai tineri și întotdeauna când te invită omul, chiar nu mă gândeam, crede-mă, la onorariu, nu mă gândeam. Dar luam câte 2, 4, 6 evenimente pe seară. Mie îmi plăcea să aduc bucuria asta la oameni. Și acum la fel. Eu nu mă gândesc aici sau, peste, sau în România când sunt invitată, că bineînțeles că omul îți dă onorariul acela că tu îl ceri. Da. Sau dacă nu acela, găsești mijlocul acela de aur care spui că da, vin și n-aveți posibilitate, vin cu atâta, vin. Dar îmi place să aduc bucurie la oameni și atunci când te anunță, tu le cânti și muzică ușoară și populară și fiecare melodie să aibă locul ei, știi? Și tu în ora asta, în recitalul ăsta, simți că ai lăsat o bucurie acolo, asta îmi place. Dar au fost ani în urmă când prea mult am alergat, crede-mă, prea mult am alergat, deci la ce vreau să ajung? Că alergând, parcă uitasem un pic de mine, știi? Și sănătatea a început să șchiopeteze. Eu asta o spun, cei apropiați o știu. Și a început să șchiopeteze și atunci mi-am dat seama, stai că nu e bine așa. Și asta nu merge vorba că eu nu mergeam la control regulat sau tot absolut. Nu, organismul pur și simplu. Organismul cedează, pur și simplu. Cedează, da. Nu mai poți. Și dacă nu te oprești tu, te oprește el, te oprește, exact. Știi? Și iată, cam asta. Dar acum tot mergem. Uneori, dacă de acum agenda e prea încărcată, eu foarte frumos și subtil spun că n-am unde să iau, adică sunt deja ocupată, necătând că mai este acolo ferestruică, dar mai bine o las pentru mine. Da, adică deja așa mai înțeleg. Da, da. Nu, de ce te-am întrebat, nu știu. Și iată, cineva are acolo un bagaj. Dar eu de asta mă gândeam, zic, uite, noi acum suntem în forță, încă parcă îți pare, încă undeva ai mai făcut un ban acolo, mai, nu, poate nu ca înainte, dar oricum. Stau și mă gândesc, stai un pic, dar păi totul e până la un timp. Oamenii pe primul ies la pensie și măcar au o pensie. Ce facem noi? Noi pensia asta nu avem. La noi o să fie pensie foarte mică. În primul rând, noi mai mulți artiști suntem angajați la Teatrul de Revistă Ginta Latină. Ah, da? Da. Aha, deci acolo domnul Mihai Ciobanu, Vitalie Dani, Nelly Ciobanu, eu, ansamblul de romi, adică suntem mai mulți acolo angajați. E un teatru întreg. Și normal că ceva o pensie mică, dar și e bine să fie angajat undeva. Dacă n-aș fi acolo angajat, aș merge în altă parte să fie angajată. Pentru că trebuie normal oricum să... Apoi sunt plătitoare de patente. Iată acum, dacă noi cu pandemia asta, mă întrebai că cu concerte. Păi concerte nu s-au organizat în pandemie. Exact, da. Și patenta asta eu nu prelungeam. Așa de la caz la caz, de la lună la lună, știi? Acum iarăși, iată, începând din toamnă, iarăși pentru un an de zile, sunt plătitoare cu toate actele în ordine. Pentru că chiar am înțeles că vom fi controlați. Așa-i. Și fiecare să-și aibă și întotdeauna în mașină o să am copia patentei, pentru că altfel nu poți. Mie îmi place să respect toate legile astea și totul să fie în ordine, știi? Am înțeles. Bine, Nișoara, următoarea întrebare. În cadrul unui interviu tu ai spus, în cartierul unde locuim avem o biserică. În noaptea învierii merge soțul și sfințește bucatele. Aduce focul haric, ne așezăm la masă, servim din cele sfințite, din bucate și un pic de vin roșu sfințit. De la ora 13 punem masa de sărbătoare și așteptăm oaspeții. Gătesc bucatele tradiționale pe care le făceau părinții mei. Cel mai important este ca să simțim această sărbătoare. Bucuria vine din lucruri mărunte. Liniștea vine din sufletul nostru, iar lumina vine din inima fiecăruia. Adevărat. Da. Și acum urmează întrebarea roșie. Care au fost momentele de cumpână din relația ta cu soțul tău? Eu așa m-am așezat așa cum mai aproape. În primul rând sunt foarte atentă că să înțeleg întrebarea, să înțeleg momentul de cumpână. Dacă să știi că, momente, mai multe chiar. Să știi că am avut foarte multe cumpene și împreună cu soțul și eu de una singură. Am fost de foarte multe ori încercată, de soartă, de viață. Dar până la urmă, cel de sus, Dumnezeu, pentru că ne iubește, iată, suntem împreună cu soțul. Și sunt vie, sănătoasă, mulțumesc, sunt pe pământ, dar am trecut foarte multe cumpene, am trecut prin foarte multe, adică nu pot acum să le enumer pentru că nu mi-ar ajunge nici 3 emisiuni de uși deschise să vă povestesc totul. Într-adevăr, sau altfel spus, mie mi se pare că eu am trecut prin multe, dar ascultând povestea altcuiva, păi ți se pare că ta poate poveste nu e atât de mare și cumpăna ta nu e atât de mare. Dar acum, pentru prima dată, vă zic că am trecut prin foarte multe cumpene. Și cel de sus ne iubește pe toți și iată, suntem, totul e bine.
Deci cumpini legate de sănătate și nu? De sănătate și de familie, tot absolut împreună. Se întâmplă multe adică lucruri în viața noastră. S-a întâmplat ca și la toată lumea de toate? Ca la toată lumea de toate, de toate s-a întâmplat. Nu mai intru în detalii. Nu, nu, am înțeles. Pentru nu, că cineva cunoaște mai mult, cineva mai puțin, dar v-am zis că nu-mi place să intru în detalii și asta. Mergem sănătoși cu dispoziție înainte. La cei 25 de ani de activitate artistică, ți-ai organizat un concert și atunci ai spus: m-am străduit în toți acești 25 de ani, ce am reușit să realizez, câte ceva să aduc în fața spectatorului în astă seară din toate cântecele mele. Succesul meu se datorează numai familiei mele. Și acum urmează întrebarea roșie. Cât de mult îți poate afecta cariera o piesă proastă? O piesă proastă? Da. Păi nu numai o piesă proastă. Hai să recunosc acum, dacă m-ați invitat la emisiunea asta Uși Deschise, n-am mai vorbit de lucrul ăsta. Să știi, dacă vorbești de spectacole care le-am organizat la Palatul Național, tu știi cât alergăm noi pentru a organiza un spectacol, începând cu să cauți sponsor, nu găsești sponsori, de acum investești tu ce ai agonisit la evenimente, ne dormim nopțile și mergând cu viteză, numai tu știi cum și dacă întârzia 10 minute, unde sunteți, știi cum? Da. Și atunci îți dai seama, și parcă la repetiții, când tu faci repetiții, cu bandă, să spunem, într-o încăpere, sună totul bine, totul ok, muzicienii fără emoții, știi, și totul merge bine, absolut pe viu, vorbesc de spectacole, că ambele au fost pe viu. Primul spectacol din 2006 a fost împreună cu orchestra simfonică, unde am cântat câteva melodii de Love Story, de Seara Albastră, și apoi muzică ușoară și apoi cu orchestra Lăutarei, melodii preluate. Acum cel din 2013, cu genere, cu Înțelegere cu Ani, am să fac la fel, muzica ușoară absolut pe viu, Uniband, se numea bandul lui Oleg Baraliuc. Da, am fost la acel spectacol, mulțumesc că a făcut invitații. Da, și a doua parte cu orchestra Lăutare, tocmai lansasem și albumul de muzică populară Lumii ca tine îmi trăiesc viața. Acum să ajung la ceea ce m-ai întrebat tu, dacă o piesă poate să-mi strice seara de creație. Nu numai că o piesă. Tu la începutul spectacolului, tu vezi cât ai muncit, oricum emoții sunt, că e pe viu totul, uneori te auzi în cască, uneori nu te auzi. Și e destul să-ți arunci așa o privire și tu să vezi de pupitru că notele zboară și muzicianul dat îți dă o altă returnelă sau cel puțin atinge notele pentru că au zburat notele și la mine deja gata sau altceva. Tu la repetiție vorbești cu organizatorul și îi spui, iată, cânti două, trei melodii și doar aici am să vorbesc. Pentru că nu am moderator și nu-mi place după fiecare melodie să vorbească moderatorul și să povestească nu știu ce. Zic, n-am moderator, zic, îmi doresc după două, trei melodii, o să vorbesc asta, ceva despre familie, despre melodii, despre compozitori, nu știu. Și tu cânti prima melodie și vezi că a doua nu se începe. Aștepți un pic, aștepți, spui, sala aplaudă, tu spui mulțumesc, dar orchestra nu începe, de emoții ei nu încep. S-au încurcat notele sau nu știu ce. Și atâta se întâmplă că tu deja în ora aceea că trebuie să o cânti muzică ușoară, nu că ai uitat cuvintele sau cum te auzi în cască, tu ai uitat cum te cheamă, crede-mă. Și ești de una singură în spectacol, nu mai vine un alt coleg să te... Tu ți-ai dorit un spectacol, Anișoare, îi pui că de una singură, să arăți ce melodii noi, ce repertoriu de muzică ușoară, de muzică populară. Și primești un stres atât de mare că numai tu de una singură știi până la urmă cum ești din toată asta, din tot spectacolul ăsta. Eu vă spun adevărul care este. Și sunt sigur că colegii mei la fel, care și-au organizat spectacole de genul ăsta de unii singuri, nu e ușor. Iată asta, așa că poate să strici nu o piesă. Notele au căzut jos și s-a dat peste cap totul. Iată cam așa. Și tu, apropo, dacă tot rămânem la capitolul ăsta, ai de gând să-ți mai faci un concert aniversar la Palat? Niciodată. Îmi doresc foarte mult. Da? Și poate nu la Palat, poate ceva în aer liber, poate un alt fel de organizare, în aer liber, pe scăunele. Un concert aniversar, da? Mi-aș dori foarte mult. Mi-aș dori foarte mult. De ce nu? Pentru că atâtea melodii s-au mai adunat. Și iarăși din nou ai ieșit de una singură sau totuși deja? Dacă aș ieși acum, după pandemie, și s-au adunat mai multe melodii, în primul rând, la cele vechi le-aș da o altă haină
Și aș ieși într-un spectacol pe viu cu orchestră simfonică sau de cameră, cu multe viori și toate melodiile astea mele lente, cantelene, să fie îmbrăcate în muzica asta și în linia asta melodică al viorii. Și aș ieși într-un concert unde eu de una singură aș povesti din 2013 prin câte am mai trecut Anișoara Puică. Și aș fi poate mult mai deschisă, cum și astăzi la voi, vrei, nu vrei, crede-mă că am fost mult mai deschisă. Dar asta vine cu anii. Exact. Și n-am ce ascunde, asta e realitatea. Am înțeles. Iată, cam așa. Mi-aș dori niciodată, nu. Nu, te întrebam dacă ți-ai chemat colegii. Da, bineînțeles, pentru că în 2006 am invitat colegii mei. Da, da, da. În 2006 au fost colegii mei. În 2013 mi-am dorit de una singură. Am înțeles. Acum, normal că dacă ar fi un spectacol, spre exemplu, de colinde, normal că aș cânta cu colegii mei împreună, aș invita de muzică ușoară colegi, de muzică populară, poate cineva din moderatori de pe la televiziune care lumea au ceva auz muzical și le place să cânte, dar n-au cântat. Și aș cânta acela colindă împreună. Atâtea idei sunt, important iarăși ne întoarcem, banal spus, sănătate, să fie, să se deschide, auzi, și cum spuneau părinții noștri, să fie pace în lume, pentru că acum punem preț pe asta, pace, sănătate să fie și să treacă pandemia asta. Dar o să treacă toate și o să liniștească toate apele și spectatorul așteaptă, crede-mă, așteaptă spectacolele artiștilor, pentru că ei se hrănesc cu asta. Un spectacol bun, te duci după un spectacol și stai toată noaptea și nu adormi, ești acolo încă, știi? Și am zis că cu prima ocazie, neapărat, ceva aniversar, ceva, când să coace spectacolul, îmi doresc foarte mult. Am înțeles, Anișoara. Uite, astea au fost întrebările roșii, n-au fost atât de... Ai dar văzut? Chiar deloc n-au fost roșii. Da, eu da. Așa m-am pregătit și zic, ia să dăm, mă dau mai dacă aproape. Dacă știam că tu ești pregătită și... de întrebarea roșii, mai căutam eu ceva. Mai căutai, da. Dar oricum, tu mi-ai spus și ai specificat, dacă vrei răspund, dacă nu, vreau, nu răspund. Da. Și... Te-ai încordat un pic. Voi, dar mă știți pe mine dacă nu răspund. Exact. Știi că am vrut să te mai întreb ceva, de fapt. Ia întreabă. Uite, mi-a scăpat o întrebare, vroiam să întreb, uite, dacă ai face topul pieselor tale, da? Măcar că întrebarea asta îți spun deodată, nu mi-aparține mie și eu știu care, cum aș răspunde, dar cred că și tu ai spus la fel. Dacă ai face topul pieselor tale, care ar fi el? Iată, de la topul. Prima, la ultima, cea mai și în jos. Într-adevăr, îți vine foarte greu. Eu am spus nu odată în emisiuni și mă mai repet că îi sunt foarte recunoscătoare Mariei Stoianu pentru fiecare vers, pentru fiecare melodie, când am început colaborarea cu ea, pentru că ea a fost aceea care mi-a scris și probabil eu am fost artista aleasă, iarăși așa s-a întâmplat în tot universul ăsta, că se cânt melodiile, pentru că dacă nu cântam eu Ochii mei sau melodia A doua tinereță, da, sau Lacrimă de mamă, o cânta altcineva, poate n-aveau să aibă viață, știi, sau da, viața da. Mea melodie. Exact. Așa a fost să fie. Așa a fost să fie și sunt recunoscătoare pentru că anume cu melodiile astea. Topul ar fi totuși melodia Ochii mei, cu dânsa am început, cu această melodie m-a cunoscut spectatorul. Pentru prima dată am cântat-o la teatru de operă, am fost invitată în concursul Două inimi gemene, memoria lui Doina și eu, un alt de Teodorovici, și atunci am fost invitată cu un recital și pentru prima dată am cântat melodia Ochii mei. La acel spectacol era Viorica Năgăcevski și ea m-a telefonat, nefiind melodia ei, ea fiind sinceră, așa... cu inima deschisă, m-a telefonat seara și a zis, Anișoara, mi-a căzut la inimioară cânticul ăsta, el o să aibă viață și ai să fie artistă. Peste noapte, cumva, eu am fost îndrăgită și recunoscută, pentru că și până atunci eram invitată în spectacole, cu remixul la Trecui Valea Mor de Sete, iarăși aveam dar un videoclip. Tu ai avut o carieră întreagă cu muzica scrisă de Liviu Știrbu. Da. Și oricum eram invitată în spectacole și da. Dar când s-a pornit valul ăsta, știi, popularitatea. Cu piesele exact. Mariei Stoianov. Iată, cu melodiile Mariei Stoianov. Ochii mei, după Ochii mei a urmat Viața mea, Țiganca a urmat, A doua tinerețe a început, Lacrimă de mamă, Învățătorii mei, tot așa ca la fiecare, știi? Și le cânt până în ziua de astăzi, le cânt. Apropo, mai în fiecare spectacol. Știi ce am uitat eu să vorbesc cu tine în emisiune?
Tu ai cântat foarte mult în restaurante și la petreceri. Eu mi-amintesc, deci tu ai prins timpurile cele și eu le-am prins când serile cântam în restaurant, da? Și tu ai cântat foarte mult timp. Și mi-amintesc că tu deja apărusi în scena profesionistă, cântai piesele lui Liviu Șterbu, da? Era invitată la televiziune, la tot felul de emisiuni, erai permanent la concursuri cu locuri de frunte. Da. Eu când am apărut pentru prima dată în scenă, tu deja erai în scenă, deci erai și tu tânără interpretă, dar totuși deja auzisem eu cu Vadea Ișoara Puică și erai prezentă la concertele de la Palatul Național. Da? Și știi, întotdeauna m-am gândit, uite cum e viața și cum e soarta. Deci popularitatea pentru tine a venit, așa dacă să o luăm, destul de târziu. Destul de târziu. Deci îmi pare că aproape de 40 de ani când tu ai lansat piesele cu Maria Stoianu. Nu, un pic mai devreme. Păi, dar nu foarte. Deci nu la 20, nu imediat. Deci tu deja aveai în scenă vreo 10 ani când au apărut aceste piese. Da. Păi, asta apropo, eu începusem adică niciodată, știi de ce am zis? Niciodată nu e târziu pentru a porni o carieră de succes, de a apărea acel șlagăr. Nu neapărat prima piesă, ea poate fi a 20-a. Adevărat. Dar cea care asta v-am pușcat. Nu înseamnă că eu n-am căutat, pentru că eu am început cu melodiile lui Mircea Oțel, Regretatul. Da, da. Cu el am început multe, multe melodii cu care am participat și la concursuri. Apoi Liviu Șterbu, iarăși. Da. Chiar am luat locul întâi la Două Inimi Gemene cu melodia gemini, lui exact. Inimă Crede-mă. Și asta nu înseamnă că eu nu căutam. Știi cum se întâmplă în viața noastră a unui artist? Nu era melodia dată de sus, care să cadă la inimioara ascultătorului și să o aprecieze și să țină minte că asta melodie o cântă Anișoara Puică, Flor de Liliac, Ana Barbu. Exact, uite, asta am sau vrut să zic. Sau Mirabela Daur, Fotoliu din Odaie. Da. Fiecare când îi dă de sus un șlagăr sau un repertoriu tău când au apărut șlagărele, da. De acum gata, este popularitatea și întotdeauna am căutat. Așa a fost ca nume la vârsta aceea să vină Maria Stoianov. De ce mă gândeam? Uite cât de perseverentă tu ai fost. Nu te-ai lăsat de cariera profesionistă. Adică puteai să te limitezi. Dar nu mai investesc eu bani în cântecele astea, cânt eu la petreceri, la restaurant, că acolo oricum îmi merge bine și câștig bine. Nu, tu insistent, mai departe, ai mers, pas cu pas, uite, până totuși a fost. Am muncit ajuns pentru acea că zi. Soțul meu și azi mi-aduce aminte, zici că măi, tu erai care plângea și spunea că vreau o melodie și pe Liviu Șterbu, Liviu, când a să fie șlagărul acela și vreau melodii și căutam și acolo și cu Iuria Leabov. Ți-aduce aminte, Stie Largato. Da, împreună și căutam melodii, bluzuri. Și iată, așa a fost să se întâmple peste ani, anume la 37 de ani, 36, iată, atunci a venit prima melodie care... Păi asta zic, de soartă nu fugi. Înțelegi? Nu fugi. Da. Poftim? Da. Și acum, Anișoara, eu cadoul. În primul rând îți mulțumesc mult că ai acceptat invitația mea. Mă bucur să ne revedem peste atâta timp. Noi cu tine uneori ne mai intersectam la așa, foarte, la Ion Țurcanu, la da, da, foarte repede. Nostru, da? Ce faci, sănătoși, schimbam o vorbă da. Și înainte. Da, n-am stat da, să vorbim mai foarte mult. La telefon tot mai rar. Așa, din când în când. Da, da. Apropo, mă bucur, Anișoara m-a sunat și îmi spunea, Aura, dar cum permiți să cânt piesa ta toată vara pe la petreceri? Nu, la petreceri în România. În România, nu, că și aici poți aș fi permis. El zice, put, eu am, vreau să-mi cer voie să cânt, dacă îmi dai permisiunea ta, să cânt piesa toată vara la petreceri în România. Și zic, Anișoara, dar care-i problemă? Toată lumea să-mi o cântă și toți între preță. Și eu zic, Anișoara, este pe YouTube, îți iai. Nu, eu știu că este, dar eu obișnuiesc întotdeauna să cer permisiunea și da. Să știi că m-a apreciat treaba asta. Zic, uite, nimeni nu m-a sunat să zică, da, se poate să cânt piesa dumneavoastră pe la petreceri. Nimeni niciodată. Nu, deci prima care ai sunat și ți-ai cerut voie. Într-adevăr, să încă n-am încercat-o în România. Mă gândesc că eu acasă am făcut repetiții și tonalitatea e un pic sus. Da, eu soprano, la mine voce. Da, da, și eu fiind alt profund. Dar o să mă gândesc și dacă o să-i găsesc locul ei în România, sunt sigură că o să meargă. Ea așa e. Și orchestrația e foarte bună, da, e dansantă. Și apropo, ea e cunoscută în România. Foarte. Eu știu, și lumea cabar nu are cine o cântă. Asta e interesant. Eu nu știu cum să fac piesele. Mie le cumva au trecut vreo câteva, dar de mine nu-s cunoaște. Ai nevoie de impresar. Caută impresarul. Da, nu să-l caută. Tu, dacă tot te duci mai des, caută și pentru ora. Anșoara. Uite, asta e cadou de la partenerul nostru, A Priori Wine. Da, deci șampania asta cu paharele împreună, mi-ai promis
că împreună cu Vladimir vă așezați într-o seară, găsiți voi un motiv, o ocazie să serviți și atunci când veți servi cu siguranță... Da, și da, sau uite, Iuliana, producătoarea mea, dați și o idee. Atunci, după ce privești interviul, v-ați așezat, așa, da, să fie... Interviul nostru apare sâmbătă seara, știi? Uh-huh. Ați privit interviul, ați primit plăcere de la ce da, mi-a plăcut ce am vorbit, da, ce am răspuns. Eu sunt sigură, v-ați primit plăcere. Sau prea mult am răspuns nu, și... Nu, eu sunt sigură că o să-ți placă, deci... Mulțumită de sine, mulțumită de prezentatoare și, în general, de locație, de panacotă și nu doar. Deschideți de la priori wine acest fumant cu paharele, vă turnați unul la altul, numai vă rog, nu cu conserve. Găsiți-i altă zăcuscă, vă rog. Da, la da, șampanie da. Merge, nu știu, ceva. O să avem grijă, stai liniștită. Cum se numesc ustriță în român? Ustriță este. Cum numesc ustriță în român? Stridii. Da, deci uite, da, luați spumantul și găsiți voi, clar că nu o conservă, cum spui tu, cu ceapă și cu nu știu ce, dar niște stridii, așa, da, cu dar lămâie. Putem merge și la mare și să luăm șampanie și stridiile pe loc și nu, o să cred ne fie că mai ușor și mai romantic. Auzi, e toamnă la mare, ne-am gata, s-a început lucru. De ce? De s-a început, anișoara, lucru, care mare, uite, că eu și așa cu greu te-am prins. E cel mai bun soare pentru... Da, da, da. Tu amintești-ți când te-am sunat-o prima dată, înainte de Paști? Și uite că ne-ai venit tu, da, ne-ai da, spune da. De mare. Puteam să nu vin nici acum, pur și simplu știu. Ai fost foarte insistentă. Da, fiindcă eu și... am zis că îmi doresc la emisiunea mea să vină colegii mei, pe da, care îi cunosc da. Foarte bine, dar noi cu tine, și atât am mai telefonat, că oricum, dar și mi-era oarecum că să nu vin să-ți refuz. Iată, am venit. Adică și... ai venit de amât zi oarecum, așa? Nu, am venit pentru că trebuia să vin, s-am spus la telefon, nu pot, în primul rând, din respect față de tine, față de, da. De ai tăi no. dragi. Și am venit cu mare drag, primești și cadoul, da. O să vedem când deschidem șampania, sunt sigură că e bună. Eu ți-ți urez succes în continuare, sănătate multă a ție și familiei tale, bucurii enorme de la nipoțica pe care o ai și cât mai mulți nepoți, iar celor care ne privesc, vă îndemn să priviți și săptămâna viitoare interviul cu un nou invitat, desigur că lăsați like-uri, subscribe, ce mai este acolo, comentați, arătați-vă emoțiile de la această minunată emisiune și până la noi întâlniri. Pa, pa. Da, și tot aici, ca să închei și eu emisiunea, mă gândesc așa acum la voi, emisiunea se numește Uși Deschise. Uși Deschise. Uși Deschise. Aici numai un mic așa, știi, să spun așa, un mic mesaj care părinții mei, întotdeauna când eram acasă, mi-aduc aminte, stăteam așa vara la o măsuță în ogradă, mâncam și mama mea întotdeauna ne spunea, măi, să fiți oameni buni. Să fiți oameni buni și să găsiți limbă comună cu toată lumea, să fiți oameni buni. Acum, de acum, noi fiind mai mari, știi, oameni buni, păi uite așa, Aura, să rămânem oameni buni. Și dacă mama mea spunea că să găsim limbă comună cu toată lumea, dacă ești un bun, atunci la sigur că vei deschide multe uși. Vei deschide multe uși și, nu știu cum, treci mai ușor prin viață și cu adevărat, până la urmă, rămâi ceva, rămâne o amprentă, știi, atunci când deschizi ușile, inimile, sufletele oamenilor, cu felul tău de a fi, iată rămâi până la urmă în amintire, așa că mersi mult că m-ați chemat la Uși Deschise. Da, unde de fapt am avut parte de o discuție foarte deschisă. Da, și sincer. Da, da. Mulțumesc, Anișoară. Mersi.